Bună ziua și bun găsit, prieteni, la o nouă întâlnire din seria Energenomics Talks. Vom vorbi astăzi despre clădiri, despre eficiență energetică la nivelul clădirilor, cu unul dintre experții din România în această zonă, Horia Petran, președintele ProEnzeb, va fi alături de noi pentru următoarele 40-50 de minute. Așadar, mulțumesc pentru atenție, urmează Energenomics Talks. Bună dimineața, Horia Petran, mulțumesc mult pentru amabilitatea de a fi alături de noi astăzi, pentru disponibilitatea de timp și de a ne pune la dispoziție lucrurile pe care le cunoști. Ne auzim? Eu te văd bine. Bună dimineața, Gabriel. Perfect. O să te rog să îmi spui câteva vorbe despre ProEnzeb și despre tine pentru cei care nu sunt neapărat familiarizați cu clusterul pe care îl conduci. Eu aș spune doar că ne-am întâlnit frecvent în anii din urmă în numeroase conferințe, de fapt în numeroase rânduri, conferințele nu sunt foarte numeroase, dedicate eficienței energetice în clădiri și m-am bucurat să descoper un om care nu doar știe lucrurile, dar le poate și exprima foarte pe înțeles și foarte succint. Te rog. Mulțumesc, mă străduiesc. Într-adevăr, e o lume mică, dar care crește și sperăm să crească astfel încât să putem să avem un impact mai mare. În primul rând, sunt cercetător științific la Institutul Național de Cercetare Dezvoltare în Construcții, Urbani în Cerc, și care institut a fost membru fondator al clusterului. Clusterul a fost înființat ca o asociație non-profit, pentru că nu avem legislație de organizare a clusterelor în România, undeva la începutul anului 2016, cu scopul de a promova conceptul ENZEB, conceptul de clădire cu consum de energie aproape egal cu zero în România. Scopul final fiind, practic, să reducem eventual până la eliminarea a emisiilor de gaze cu efect de seră generate prin utilizarea clădirilor. Și clusterul urmărește dezvoltarea cercetării orientate către piață în acest domeniu al clădirilor eficiente energetic și, practic, urmărim dezvoltarea unui mediu construit durabil prin modelul de inovare de tip Triple Helix al clusterului, format din mediul de afaceri, actori din sectorul construcțiilor, din eficiența energetică, din sectorul de energie din surse regenerabile. Al doilea pol fiind organizațiile de cercetare-dezvoltare, formare profesională specializată, activități de inovare, cercetare, dezvoltare de produse de servicii și, nu în ultimul rând, autoritățile publice, reprezentanța administrațiilor publice locale, centrale, pentru realizarea unui cadru legislativ coerent. Mulțumesc pentru prezentare și o să te mai rog să, înainte de a intra în teme specifice, să mai spui două vorbe despre una dintre inițiativele în care sunteți parte, și anume SMAFIN. Este o idee, un program european, dacă am înțeles bine, despre care am aflat câte ceva, dar nu pot să zic că sunt foarte lămurit. Cu atât mai mult, poate cei care ne urmăresc ar fi util să afle mai multe. Eu voi porni acum și înregistrarea din Zoom, astfel încât să ne rămână disponibilă. Recording in progress. Așadar, despre SMAFIN, ce ne poți spune acum? Este una dintre inițiativele curente în lucru pentru voi. Da, SMAFIN este unul din proiectele în care este implicat clusterul ProEnzeb și proiectul are ca scop principal continuarea forumurilor de investiții în energie sustenabilă, sprijinind astfel finanțarea inteligentă pentru clădiri eficiente energetice în Balcani, pentru că avem mai multe țări implicate în proiect, Grecia, Bulgaria și Croația, în afară de România. Aici sunt trei componente principale ale proiectului. În primul rând, organizăm 3 mese rotunde anuale în care discutăm despre bariere, nevoi, dar și despre exemple de bună practică, dezvoltarea de instrumente de finanțare, sprijinind, practic, consultarea părților interesante din perspectivele diverse care sunt relevante. În al doilea rând, avem un forum digital de discuții pe site-ul smafin.eu, la care vă invit să vă înregistrați, și elaborarea în final a unor recomandări pentru politici și instrumente de finanțare a investițiilor în eficiență energetică, energie verde, energie inteligentă, tot ce este pe buzele noastre în ultimul timp. Următoarea masă rotundă va avea loc tot online, ca și cea de anul trecut, în data de 12 aprilie acest an. Informații o să urmeze. Însă... Ok. Deci, în principal, 3 evenimente dedicate eficienței energetice în fiecare an.
dacă am Da. reținut. Perfect. Se leagă foarte bine aceste informații și conversația noastră acum cu conferința pe care am organizat-o marți pentru finanțare în energie și cu campania de eficiență, informare despre digitalizare și eficiență energetică pe care o să o demarăm din martie. Va trebui cu siguranță să ne potrivim calendarele astfel încât să putem susține fiecare în parte inițiativele și eforturile celuilalt. A fost deja o ediție deci la SMAFIN. Dacă vrei să începem cu asta sau poate mai la o abordare mai generală, cum consider că ar fi potrivit? Hai să mergem. SMAFIN-ul este foarte relevant pentru una din acțiunile pe care le avem și anume sprijinirea pieței pentru a dezvolta prin consultare instrumente de finanțare. Dar aș vrea să spun 2-3 cuvinte despre alte acțiuni pe care le avem și care vin cumva într-un tablou mai larg ca niște piese de puzzle în inițiativele pe care le avem. Una dintre ele se cheamă NZEB Roadshow. Caravana NZEB este un proiect pe orizont 2020 care se încadrează în acțiunile de stimulare a cererii de competențe pentru energie sustenabilă în construcții. Organizăm în cadrul proiectului o serie de campanii de marketing, comunicare la scară națională, niște caravane prin care dorim să demonstrăm tehnologiile și avantajele NZEB, inclusiv în România, alături de alte 4 țări europene. Am avut săptămâna NZEB în iulie anul trecut, o serie de 6 zile cu evenimente diverse, vreo 15-20 de evenimente în toată săptămâna, de la cursuri, workshop-uri, demonstrații, vizite pe șantier la școli NZEB, consultații de proiecte la standard NZEB și deja planificăm următoarele serii de evenimente pe acest an. Prima va fi la Brașov, în 4-7 mai, și următoarele 2 la Iași în iunie și în octombrie la Cluj-Napoca. Legat de această inițiativă, mai avem un proiect pe care l-am început în septembrie anul trecut, care se cheamă NZEB Ready și în care vrem să implementăm o procedură de etichetare. Suntem pregătiți pentru NZEB Ready. Proiectul, la fel, sprijinim creșterea nivelului de pregătire a pieței pentru o implementare eficientă a conceptului NZEB și stimularea cererii de competențe pentru eficiența energetică. Practic, aici pornim de la 3 întrebări simple. De ce NZEB? Și aici avem acțiuni legate de lipsa de conștientizare a beneficiilor NZEB. Cine poate furniza NZEB? Și aici adresăm cumva lipsa de profesioniști calificați și o să avem cursuri de formare profesională. Și cum să atingem nivelul NZEB? Aici încercăm să dezvoltăm niște instrumente de sprijin, instrumente de implementare. Mai sunt și alte inițiative, Smart for NZEB, în care avem o colaborare internațională cu alte 4 clustere din 4 țări, astfel încât să învățăm mai bine cum să ne comportăm ca un cluster, cum să sprijinim mediul economic, administrația publică pentru o evoluție naturală către atingerea standardului NZEB, pentru că toate lucrurile se întâmplă din piață. Și aici aș menționa una din activitățile pe care le mai avem în derulare și anume Cluster Exchange, un schimb de experiență între țări, între diverse piețe, în care companiile din România vor fi sprijinite să participe la vizite de schimb de experiență în Polonia, în Slovenia și în Republica Serbia. Foarte multe activități, felicitări și trebuie să vorbim mai mult, să vedem cum se potrivesc astea și cu calendarul nostru, pentru că în bună măsură ne interesează să promovăm genul acesta de inițiative și de informații. De exemplu, sunt foarte curios cum lucrați în zona aceasta de etichetare. Am avut ocazia să vorbesc în săptămânile din urmă cu mai multe companii care se pregătesc pentru ceea ce va fi următorul deceniu, următoarele decenii de verde și finanțare dependentă de conceptul de verde, în zone oarecum îndepărtate. Până acum puneam o etichetă verde pe un bec, eventual pe un laptop sau eu știu pe ce altceva, dar există sentimentul acesta tot mai împărtășit că în orice vom face va fi nevoie de o etichetă verde. Și e interesant de văzut cum porniți cu etichetare la clădiri, eventual cum am putea extinde și în alte părți. Da? Acum, după ce ai prezentat inițiativele clusterului, mie și mie un pic mai limpede
cum am putea să avem discuția mai departe. E evident că o discuție generală despre strategie pentru eficiență energetică e prea largă, după părerea mea acum. Ar trebui să ne concentrăm totuși pe clădiri cu consum aproape zero, dar tot aș vrea să plecăm de la actualitate și anume la această nouă formă a legii pentru eficiență energetică pe care autoritățile au pus-o în dezbatere publică. Cum ți se pare? E ceva acolo care ar putea să influențeze substanțial lucrurile în anul care urmează, în anii care urmează? Cu siguranță, cadrul legal întotdeauna formează piața. Însă pe aici lucrurile ar trebui să fie cumva limitate, zic eu. E nevoie de un cadru legal, dar noi ne-am obișnuit să privim legile ca niște sperietori. Nu? Iar trebuie să facem ceva. Legile, de fapt, sunt niște instrumente de implementare a unor politici pe care noi cumva le generăm și le dezvoltăm natural, pentru că avem o grijă asupra mediului, asupra impactului pe care noi, prin activitatea noastră, fie industrială, fie clădiri, o avem într-o măsură, din păcate, mai mult negativă asupra mediului și atunci cadrul legal e foarte important. Din punctul ăsta de vedere, avem două tipuri de instrumente. Instrumentele legale și instrumentele de tip strategic. Și aici, la strategii, vorbim de strategia de renovare pe termen lung, care este deja aprobată din 2020 și pentru care e nevoie să dezvoltăm instrumente de implementare, instrumente de finanțare pentru renovare. Și în al doilea avem cadrul legal care are un pol principal, care se cheamă Legea 372 din 2005, care a fost modificată de mai multe ori. Ea transpune prevederile directivei europene privind performanța energetică a clădirii și ea, într-un proces de revizuire periodică, și acum suntem într-unul din aceste procese de revizuire. Anul trecut, în mijlocul decembrie, Comisia Europeană a publicat o nouă propunere care urmează să fie discutată cu Parlamentul European și cu Consiliul Europei, în care niște pași care îi vom face independent de ce am făcut până acum. Dincolo de această lege 372, pentru că este clarificat cadrul legislativ, dar doar într-o oarecare măsură. În primul rând avem un cadru solid pentru că avem legea 372. În al doilea rând avem o legislație secundară care este cam stufoasă, cu modificări repetate și în care iese cumva în față MC001, care este metodologia care stabilește cadrul pentru calcularea performanței energetice și care este într-un proces de revizuire de mai bine de 4 ani. Într-un proces final de revizuire, însă faptul că nu a fost încă aprobată se traduce printr-un decalaj pe care îl avem în implementarea termenilor și a termenelor din cadrul legal. Există niște aspecte care mai trebuie să fie clarificate sau corectate, după caz, cel puțin cu referire la definiția NZ-ului, condițiile în care se contabilizează energia produsă din surse regenerabile în raza celor 30 de kilometri care sunt stabiliți prin lege, cu privire la studiul privind evaluarea fezabilității sistemelor alternative de furnizare a energiei pentru clădirile noi și inclusiv a modului prin care se verifică performanța clădirii, dacă este sau nu la nivel NZ, în stadiul de proiectare sau în stadiul de autorizare a lucrărilor de construcții. Aici mai e un aspect foarte important care, din păcate, nu a început încă să fie discutat consistent. Și anume, avem un cadru legal foarte bine stabilit în domeniul performanței energetice a clădirilor, dar el nu este conectat foarte bine cu celelalte legi în construcții, legea calității în construcții și legea autorizării lucrărilor de construire. Astfel încât să nu existe blocaje în procesul de construire, în responsabilitățile pentru diversi specialiști implicați și în cadrul de conformitate pentru asigurarea performanței energetice. Aș avea două observații ascultându-te povestind despre aceste legi. Mai întâi de toate, pare a fi că punctele încă în discuție sunt foarte importante, cel puțin 3 dintre ele sunt foarte importante pentru a avea rezultate, iar apoi această corelare cu cealaltă legislație de asemenea, pentru că spuneai, nu facem legi ca să pedepsim, să obligăm, dar în fapt, de multe ori, în momentul în care ne apucăm să construim o clădire sau să renovăm, căutăm cea mai facilă cale, nu?
și anume legea construcțiilor mai degrabă decât legea performanței energetice a clădirilor, să zicem, astfel încât să, mă rog, aparent să fie mai simplu, de fapt ne furăm căciula, dar așa se întâmplă în general. Și atunci întreb, avem deja un impact negativ, spuneai, tot ai referit politicos doar la un decalaj între ținte și legislație, măsuri, dar cred că avem și o întârziere în lucru în teren, nu? Da, eu de fapt la asta m-am referit când am spus decalaj, între obligațiile legale și modul în care le implementăm pe teren. Suntem foarte departe aici. Cred că e momentul acum să te rog să spui două vorbe despre o definiție a NZEB. Înțeleg că nu e clarificată legal, dar funcțional sau teoretic la nivelul experților este destul de limpede totuși. Mai ales că avem deja o lege care obligă ca noile clădiri aprobate după 2021 să fie mai aproape de NZEB, sunt niște orizonturi limpezi acolo. Ce putem numi astăzi o clădire NZEB? Pentru ce lucrează clusterul pe care îl conduci? Da, nu spune că nu e clarificată definiția NZEB. Definiția e foarte clară în lege. Avem 3 niveluri de definire. Definiția din lege, indicatorii de performanță care stabilesc standardul care se înscrie în această definiție și modul în care ajungem, adică niște indicatori de performanță parțială. Primul nivel, care e dat de definiție, e foarte clar. Avem o clădire care are o performanță energetică foarte ridicată, deja cadrul de performanță e stabilit legal, în care avem un necesar de energie foarte scăzut și acest necesar scăzut e asigurat în cât mai mare proporție din surse regenerabile. Minimum stabilit prin lege este 30% la nivelul necesarului de energie primară. Al doilea nivel este cel stabilit de indicatorii de performanță pentru a defini standardul NZEB. Și aici avem consum maxim de energie primară, minim de regenerabile și maxim de emisii de CO2. Adică știm unde trebuie să ajungem, dar acum vine nivelul al treilea de definire, care este definit cumva prin cadrul metodologic de calcul pentru performanța energetică, cum ajungem acolo. Și aici avem niște poli pe care am putea, niște piloni pe care am putea să ne sprijinim. În primul rând, trebuie să avem o izolație termică foarte bună, cu punți termice cât mai puține, un strat continuu de termoizolare, să avem ferestre, uși foarte performante, să avem o clădire etanșă, ca să nu sufle vântul prin ea, să avem un sistem de ventilare care să asigure calitatea aerului interior cu un maxim de eficiență energetică și aici avem componenta de recuperare a căldurii într-un sistem de ventilare mecanică. După care avem partea de emisii de CO2, mai avem conformarea clădirii, cu care de fapt ar trebui să începem, configurarea geometrică a clădirii, fezabilitatea economică și contribuția din surse regenerabile. Dacă pentru fiecare din acești piloni am avea niște indicatori de performanță parțială, care acum se regăsesc în draftul final de metodologie de calcul, atunci am putea să știm în practică, din proiectare, inclusiv în execuție, cum ajungem ca o clădire pe care o construim să atingă nivelurile de performanță MZ. Când am putea să avem această metodologie și ar fi, să zicem, un punct zero pentru noile lucrări de proiectare? Metodologia este acum în stadiu final de aprobare. Probabil că în 2 luni o să o vedem în monitor oficial. Sper maxim 2 luni. Ce ar urma să se întâmple după asta? Vom avea atunci o definiție validă pe 3 paliere a clădirilor NZEB. Se va simți în practică? Eu cred că da. În primul rând va fi un șoc, pentru că e o metodologie puțin mai complexă decât cea dinainte și atunci avem nevoie de o etapă de pregătire a celor care aplică metodologia, în primul rând auditorii energetici și cumva împreună cu proiectanții din construcții, arhitecții, proiectanții de specialitate. Deci e nevoie de o pregătire mai bună, de o specializare, de o perfecționare, de o ajungere cumva la noile niveluri propuse prin metodologie, dar fără doar și poate va mai fi un șoc cumva care a fost resimțit anul trecut în ianuarie, când a intrat în vigoare cadrul legal, termenul din cadrul legal, care de fapt era cunoscut de mulți ani, în care deja va trebui să pregătim autoritățile publice, administrația care oferă acele
autorizații de construire, care eliberează autorizațiile de construire. Deci vom avea nevoie de un timp de pregătire, în primul rând al mecanismelor de aplicare în piață și în al doilea rând de pregătirea pieței ca să știm ce avem de făcut ca să fim NZ. Și asta spun la nivelul dezvoltatorilor imobiliari, la nivelul beneficiarilor care vor să-și construiască o clădire, o casă. Ce s-a întâmplat de la anul trecut încoace, odată ce a intrat în vigoare această lege, despre care se știa, a fost și amânată introducerea ei și așa mai departe. Deci se știa. S-a redus numărul de proiecte depuse, s-a redus numărul de proiecte aprobate, din ce știi tu. Există un impact de felul ăsta? Pentru că presupun că o parte dintre mari dezvoltatori erau la curent și practicau în bună măsură standarde asemănătoare cu cele pe care le vorbești, de pe care le-ai prezentat. Dar alții, mulți dezvoltatori mici și poate mai puțin responsabili cu mediul și cu societatea, nu au făcut lucrul ăsta. Cum ai perceput piața în perioada asta după intrarea în vigoare a legii? Da, percepția e complexă. Mi-e greu să spun care este impactul implementării sau intrării în vigoare a unor prevederi legale din punct de vedere al performanței energetice într-un mediu economic, într-un sector al construcțiilor care a evoluat cu alte motoare sau cu alți factori de declanșare. Vorbim aici de efectele pandemiei, vorbim de efectele pieței ca impact al resurselor în piață care au generat cumva și scumpiri ale materialelor, care au lansat scumpiri în lanț, factorul politic care nu trebuie lăsat la o parte. Și atunci mi-e greu să spun care este impactul, însă din punct de vedere al beneficiarului, dacă el este un dezvoltator, aici ai dreptate. Sunt dezvoltatori care își adaptează modelul, nu neapărat caută un model nou, pentru că ei deja au învățat în timp să construiască din ce în ce mai bine. Dar din punct de vedere al beneficiarului de rând, un individ, o familie care dorește să-și construiască o casă, nu cred că trebuie să ne bazăm pe faptul că el trebuie să aibă o pregătire foarte ridicată, caută pe Google și spune, uite, m-a fluiut ce înseamnă NZEP și gata, îi spun eu proiectantului. Aici proiectantul trebuie să știe. Și el cumva poartă responsabilitatea ca în momentul în care o clădire nu este autorizată la nivel NZEP, înseamnă că n-a făcut-o bine, sau dacă mai rău a fost executată și nu are certificat de performanță energetică care să ateste că este la nivel NZEP, atunci problema e puțin mai delicată, pentru că trebuie să dăm în urmă și să vedem cine e vinovat, dacă vine din proiectare sau din execuție și ce se poate face, bineînțeles cu niște costuri mult mai mari decât ar fi fost dacă era gândită inițial la nivel NZEP. Mai e încă o chestiune aici la firul ierbii. Ieri m-am lovit de o situație de felul ăsta. Petrec multe ore în online, citesc diverse lucruri, postări, articole și așa mai departe. Una dintre ele sesiza o chestiune. Avem un bloc construit cu încălcarea cadrului legal pentru zona respectivă, în care stau câteva zeci de familii. În fața lui se construiește un alt bloc care încalcă încă și mai aspru planul de dezvoltare local. Cei care sunt în blocul existent reclamă faptul că va apărea un bloc nou care le va strica viața în bună măsură, dar constatăm că consilierii locali au aprobat respectivul bloc inițial încălcând planul local și sunt pe calea cum să-l aprobe și pe al doilea. Lăsăm deoparte povestea asta ca anecdotă, dar odată ce vom avea normele despre care vorbeam, mecanismul, metodologiile, va exista ceva care să împiedice consilierii locali din orice localitate să aprobe proiecte care nu respectă aceste norme, aceste standarde? Nu știu, e o anecdotă, dar nu știu cine râde la ea. Aș spune așa la modul general, dar nu știu cât ajută, că bunul simț ar trebui
împiedice acest lucru, însă, din păcate, bunul simț e din ce în ce mai puțin găsit în partea de administrație, pentru că aici vorbim de mediul politic, dar nu aș vrea să discutăm despre zona asta, însă e vorba totuși de responsabilitate. În momentul în care cei care au fost aleși își fac treaba cu responsabilitate pentru cei care i-au ales, lucrurile astea nu se vor mai întâmpla. Însă aici vorbim de interese, vorbim despre lucruri care la un moment dat poate să intre și în sfera penalului și atunci nu cred că dăm noi soluții aici. Eu n-am pregătirea să dau soluții aici, însă respectarea cadrului de urbanism și respectarea planurilor generale, planurilor de sector, planurilor locale de detaliu, e o problemă care ține de competență și de responsabilitate. Da, din păcate trebuie să ne ducem și aici, pentru că dacă discutăm, uite, despre cum modificăm niște legi, după aceea niște standarde și așa, până la urmă trebuie să ajungem și la aplicarea lor și ne vom lovi de ele. Da, nu vom continua mai mult în direcția asta în discuția noastră, însă aș vrea să mergem mai departe cu discuția despre NZEB și renovarea clădirilor, discutând un pic despre fondul existent de clădiri și unde, pe de o parte, crezi că vom avea inițiative de acțiuni mai solide, pe de altă parte unde ar fi nevoie de acțiuni mai solide. Mă gândeam dacă e nevoie, de exemplu, să intervenim la oamenii cei mai săraci care nu vor interveni niciodată prin puteri proprii și atunci am rezolvat și o chestiune de sărăcie energetică și de sănătatea societății, sau mergem mai degrabă acolo unde intervențiile ar putea fi mai degrabă minimale, mai simplu de aplicat și ar da niște rezultate. Cum vezi? Și aici probabil că e nevoie de o soi de strategie sau de o gândire strategică pentru a direcționa fondurile, pentru a cointeresa părțile implicate. Fără doar și poate. Eu aș porni de la ideea că renovarea energetică înseamnă intervenție pe o clădire existentă care necesită o investiție și care produce niște efecte benefice. Pe lângă un mediu mai sănătos, mai confortabil, produce și niște economii de energie. Și asta înseamnă că investiția pe care o fac în îmbunătățirea clădirii mi-o recuperez din economia de energie pe care o fac. Și ăsta este un motor care funcționează din ce în ce mai bine pe măsură ce se scumpește energia. Și deja suntem dacă intervenția o face cel care plătește factura. Pentru da, că asta dacă o face altcineva... Nu, asta este... N-aș merge pe ideea cine plătește. Aș merge pe ideea să înțelegem care este mecanismul. Și este un mecanism care aduce beneficii. În acest context, aș porni de la întrebarea ta și menționarea celor mai săraci. Cred că vorbim despre investiție. Unii s-ar putea să aibă banii să facă acea investiție. De exemplu, eu, la mine acasă, îmi fac renovare cumva pe banii mei, parțial pe banii mei, dar vorbim de instrumente de finanțare și instrumentele de finanțare trebuie să existe și trebuie să fie variate. Și ele trebuie să fie croite pe grupul țintă. Dacă am, de exemplu, o finanțare publică, aici ar fi cel puțin două lucruri pe care ar trebui să le urmărim. În primul rând, finanțarea publică ar trebui să atragă bani privați, adică să nu dăm 100% bani din fonduri publice, pentru că niciodată nu o să avem fonduri suficiente ca să renovăm toate clădirile din România, presupunând că ar fi corect să facem acest lucru. Și în al doilea rând, în momentul în care avem un instrument de finanțare, ar trebui să ținem seama de anumite aspecte care se întâmplă la anumite clădiri sau în interiorul unor clădiri, cum ar fi, de exemplu, gospodăriile sau familiile care sunt cu venituri reduse, care sunt inclusiv în risc de sărăcie energetică. Aici, dacă e să revin la începutul cumva al discuției pe această temă, renovarea energetică este o soluție la sărăcie energetică, pentru că odată ce am investit, am redus factura și atunci mi-am crescut veniturile ca familie. Dar totuși, fiind o familie cu venituri reduse, nu am posibilitatea de a asigura finanțarea inițială. Și atunci am nevoie de un sprijin care este de data asta corect din fonduri publice. Asta este cumva încadrat în strategia de renovare pe termen lung și în programele care acum vin să sprijine implementarea strategiei.
Casa Verde, de exemplu, cea de la femei, intră în această categorie? E programul prin care poți să-ți finanțezi parțial inițiative, măsuri de renovare a Da, locuințelor. Casa Verde s-a chemat mai de mult. Acum există Casa Verde fotovoltaice, de exemplu, și există Casa Eficientă Energetic, în care se finanțează La și ce aceasta a este... doua mă regândeam acum. Da. Ce este foarte interesant este că dacă un beneficiar din piață s-ar gândi să cupleze cele două programe, să apeleze pentru aceeași clădire, pentru că are voie, la ambele programe ar putea ajunge cu o finanțare parțială proprie, restul venind cumva din fondurile publice, la o clădire în zero, chiar la renovare. Dar funcționează programele astea, mai ales cel pentru eficiență, că celălalt e mult mai popularizat și știm dificultățile mari de acolo, dar sentimentul meu este că nu funcționează foarte bine, cu motoarele curate. Nici cel pe fotovoltaice n-a funcționat în implementare foarte bine, dar sper ca lucrurile care s-au întâmplat în implementare să fie lecții învățate pentru cei de la Administrația Fondului pentru Mediu. Însă, la Casa Eficientă Energetic, el a început în septembrie 2020, ar fi trebuit să înceapă mai devreme, dar atât s-a putut. Și, practic, au început să fie aprobate proiectele astfel încât să poată să fie implementate, pentru că vorbim de construcții și asta nu poate fi făcută iarna, intervenții pe clădire, abia în anul ăsta. Deci au fost aprobate cumva în anul trecut, undeva prin toamnă. Continuă evaluarea, chiar dacă s-a oprit aplicarea la acest program, va fi reluată pentru că fonduri vor rămâne. Nu sunt foarte multe proiecte care au fost depuse final, sunt foarte multe aplicații înregistrate în sistemul informatic, unde trebuia să dai doar câteva informații succinte, dar din acele foarte multe aplicații înregistrate, sunt foarte puține dosare, undeva, nu știu, estimez eu între 3.000 și 3.500 de dosare. Deci, cu siguranță va mai fi un apel de proiecte. Deocamdată e sistată depunerea proiectelor pentru a fi analizate proiectele din spate. Însă, la modul de aplicare este într-adevăr o discuție de purtat și o analiză serioasă de văzut ce n-a funcționat și ce poate să fie îmbunătățit, pentru că acest program în sine este un program excepțional. E un program care, spre deosebire de toate celelalte programe existente sau prevăzute acum pe piață, atrage, nu împinge. Da. Adică nu-și asumă complet responsabilitatea, inițiativa, suma, plățile, toate astea. Suma, corect, dar nu trebuie să-și asume integral. Își asumă responsabilitatea pentru că gestionează bani publici autoritatea. Ce să spune că e un tip de măsură care cere și din partea beneficiarului o acțiune, o responsabilitate, un efort. Ceea ce asta este foarte important. Bine, ceea ce este foarte bine, da. Și sigur, din lecțiile învățate din trecut am văzut că pe alte programe, de exemplu, s-au dedicat noi sume pe măsură ce acelea inițiale au fost alocate. Deci ne putem aștepta să se întâmple ceva similar și aici. Pe măsură ce, dincolo de early adopters, primii 3.000-5.000 de români care au găsit resursele, timpul să facă efortul ăsta, probabil vor mai fi încă 5.000, 20.000 poate în următorii câțiva ani. Rămâne totuși la un număr relativ mic de clădiri care ar putea beneficia de renovare energetică așa, în forma asta. Mai rămân cei foarte săraci, unde probabil că un program de felul ăsta ar trebui însoțit și de niște inițiative din partea autorității locale, cu fonduri dedicate pentru cei pe care îi știm în comuna noastră, în orașul nostru, că sunt cei mai săraci. Nu știu, o pondere, dar undeva 1, 2, 3% poate din fondul de locuit ar fi din zona asta. Deși aici apar, din câte știu, și alte probleme legate de acte, de proprietate și așa mai departe, care necesită abordări cu totul distincte. Și aș lăsa de cealaltă parte încă două categorii: blocurile și clădirile autorităților locale, clădirile publice, școli și așa mai departe. E nevoie de abordări diferite, presupun. Cum vezi în fiecare dintre acestea
Hai să luăm cu Este școlile și școlile spitalele. Avem deja un program la AFM care deja se mișcă într-un fel, atrage oarecum interesul municipalităților. Dar nu este numai acel program. Aici vorbim despre o strategie de renovare pe termen lung, care este aprobată din noiembrie 2020, pentru care există deja mecanisme de guvernanță existente. Avem un comitet interministerial de coordonare, care, într-o formă sau alta, mai implică din când în când și piața, lucru care cred că ar mai trebui îmbunătățit, și în care există o proiecție de aproape 13 miliarde de euro pe perioada de 10 ani, acum 9 ani de implementare care a rămas. Din acești aproape 13 miliarde, la care se mai adaugă 1 miliard necesar pentru asistență tehnică, vorbim despre 5 miliarde previzionate care ar trebui să vină din fonduri publice. Deci, nota bene, nu totul ar trebui să vină din fonduri publice. Restul ar trebui să vină din cofinanțările, de exemplu din programele de la blocuri sau din cofinanțările de la AFM. Ar trebui să vină din instrumente de finanțare care ar trebui să fie variate. Poate să fie fonduri înnoibile, revolving, poate să fie împrumuturi bancare. Și dacă e să mă concentrez cumva pe fondurile publice, încă o dată, estimarea este undeva la vreo 5 miliarde din strategia de renovare pe termen lung. Deja ne uităm la programele care sunt în pregătire și unele dintre ele vor avea chiar apeluri de proiect anul ăsta. În primul rând avem PNRR, pe care nu l-am avut în gând când a fost pregătită strategia. Și acesta vine cu 2,17 miliarde de euro pe o perioadă destul de scurtă, în orice caz în acești 9 ani care mai rămân în aplicarea strategiei, în care avem o componentă pentru blocuri de locuințe de 1 miliard de euro și o componentă pentru clădiri publice, inclusiv școli, spitale, primării, de 1,17 miliarde de euro. Aici ne punem altfel problema dacă vom fi în stare să absorbim banii, și asta e o întrebare deschisă. Eu sunt optimist aici. Pe lângă aceste, și deja sunt pregătite ghidurile, 6 ghiduri în acest pilon al valului renovării din PNRR, care sunt în consultare, sunt anunțate probabil ca fiind aprobate undeva la începutul lunii martie și proiectele se vor aștepta în lunile aprilie-mai. Ce înseamnă proiectele astea? Ne poți spune acum 2-3 lucruri? Ce va însemna, de exemplu, pentru o asociație de locatari sau pentru o primărie nu foarte mare? Care ar fi procedura? Sunt mai multe tipuri de proiecte. O să avem un apel de proiecte, de exemplu, pentru renovare aprofundată, pentru rezidențial, pentru blocuri. Un altul similar pentru clădiri publice. O să avem un apel pentru renovare integrată, eficiență energetică îmbinată cu consolidare, pentru reducerea riscului seismic. O să avem o componentă de social, în care s-ar putea să găsim partea de sărăcie energetică, de exemplu, un fond local, fiind mai multe apeluri, fiecare și are tipicul, însă din punct de vedere al performanței energetice avem două lucruri importante. În primul rând, niște costuri mai mari decât standardele de cost pe care le aveam înainte și care aveau probabil un aspect bun, dar în practică s-au dovedit că limitau performanța în renovare, deci au făcut mai mult rău decât bine. Acum vorbim de un 200 de euro pe metru pătrat pentru renovare energetică, ceea ce este decent, și până la 500 de euro pe metru pătrat dacă se face renovare integrată, de exemplu. Deci fonduri sunt, soluțiile eligibile care sunt listate în propunerile de ghiduri sunt destul de bine scrise, destul de bine făcute și cumva există o deschidere pe care piața ar trebui să o îmbrățișeze destul de bine prin pregătirea proprie, prin scrierea proiectelor bune care să fie aprobate și implementate astfel încât să avem impactul dorit. Aici eu folosesc un termen care nu știu dacă e cel mai potrivit, autoritate de management. Nu vorbim chiar de bani europeni, probabil că nu se cheamă așa, dar cine emite ghidurile și apoi face licitația, transmite apelurile?
Pentru valul renovării, Ministerul Dezvoltării Lucrărilor Publice și Administrației. Probabil Ei au o elaborat echipă de oameni ghidurile. care au lucrat pe bani europeni înainte și Da, gândesc oarecum în direcția asta. da. Pe lângă PNRR avem fondurile structurale. Avem programele operaționale regionale, deja nu mai vorbim de programul operațional regional, Da, vorbim de acum s-au mutat pe programele. cele 8 regiuni cu autorități de Exact. management la ADR-uri. Exact. Și acolo, uitându-mă așa, în informația destul de stufoasă care există, eu am adunat doar pentru eficiența energetică, la fel pe aceleași două componente, blocuri de locuințe și clădiri publice, peste 1,3 miliarde de euro. Dintr-un total de cam 11 miliarde jumate cât avem pe întreg porul, de exemplu. Ceea ce înseamnă aproape 12% din por doar pe eficiență energetică. Și dacă e să mai adăugăm fondurile care au fost și sunt disponibile acum și se anunță de la AFM, de la Administrația Fondului pentru Mediu, acolo avem vreo 400 de milioane de euro. Avem casa eficientă undeva cu un total de 90 de milioane de euro, din care vreo 40, să zicem, că sunt alocate, așa, estimativ, proiectelor care deja au fost depuse și o să mai fie probabil un apel de vreo 40-50 de milioane. Din acea sumă alocată inițial, avem clădirile publice cu două apeluri, unde avem vreo 280-290 de milioane de euro și fotovoltaice pe locuințe, pe case individuale, de vreo 61 de milioane de euro. Deci deja dacă le adăugăm pe toate, avem aproape 4 miliarde din cele 5 de care avem nevoie. Și atunci, în primul rând, așa, la butul calului, putem spune că da, e ok, viitorul imediat, termen scurt și mediu, să zicem, arată bine, dar în același timp nu identific, dacă mă gândesc la clădiri publice, renovare cu 100% fonduri de la stat, blocuri, din păcate, pe PNRR 100% fonduri de la stat și pe POR potențial până la 100%, că s-ar putea administrația locală să vină la un moment dat cu propria contribuție. Exact. Deși acolo se prevede cofinanțare din partea privată obligatorie, nu știu cum facem noi efectul ăla de multiplicare, astfel încât să atragem bani. Însă aici mai este un aspect important. Comisia Europeană, prin DigiRegio, finanțează o misiune de 2 ani în România, Bulgaria și Croația pentru Banca Mondială, care să acorde asistență tehnică în dezvoltarea acestor mecanisme de implementare, inclusiv instrumente de finanțare. Și aici este chiar la început și este o ocazie unică de a dezvolta ceea ce am scris în strategia de renovare pe termen lung. Acele instrumente, mecanisme de finanțare care să poată să ducă la aplicarea măsurilor din strategie. Și aici vorbim nu doar de granturi, că până acum am vorbit doar de granturi. Vorbim de finanțare parțială granturi, dar cu o strategie clară de a reduce subvențiile. De exemplu, dacă avem 75% prin POR, da, un exemplu, putem spune, uite, folosim acum timp de 2 ani 75%, dar peste 3 ani până la 5 ani o să avem 50% din granturi și după aia o să avem 30% din granturi, astfel încât să stimulăm piața să vină cu din ce în ce mai mare contribuție pentru renovare, în fond, în beneficiu propriu, pentru că e vorba de clădirile proprii. Da, care își cresc valoarea de piață dincolo de confortul și nivelul facturilor mai mic. Exact. Odată ce ai renovarea. Și aici oricum rămâne tot timpul tensiunea asta între ce e rezonabil și ce e etic de făcut, pentru că mă aștept ca cei mai înstăriți, comunități sau persoane, să beneficieze de măsurile astea mai întâi, fiindcă sunt mai informați, se pot mișca mai repede, pot achiziționa serviciul unui consultat mai bun, iar cei mai amărâți vor ajunge cel mai târziu. Și atunci se pune tot timpul întrebarea asta, are sens să dăm bani gratuit sau aproape complet gratuit unora care au, mai degrabă decât unora care n-au deloc. Și balansul ăsta va fi greu de ținut. Da, pe de o parte mie mi se pare că are sens să facem acest lucru dacă avem o strategie pe termen mediu și lung să reducem această contribuție, astfel încât acum să stimulăm
Și după aia, odată ce lumea a ajuns la un nivel de conștientizare în care înțelege beneficiile și știe că e o afacere pentru ei, ajută foarte mult situația de tip criză energetică în care suntem acum, nu? Criza facturilor energetice. Pe de altă parte, nu trebuie început cu ei și lăsat la o parte cei mai săraci. Trebuie luat în paralel cu instrumente care să fie dedicate lor. Și apropo de atragerea fondurilor din piață, aici ar mai fi fondurile de tip credit reînnoibil, revolving. O să fie nevoie de garanții pentru împrumuturi, astfel încât să facilităm contractarea de împrumuturi bancare, dezvoltarea de instrumente financiare dedicate. Era un program GEF care funcționa în urmă cu câțiva ani, au fost 2 sau 3 bănci din România implicate cu mare succes, adică au consumat toți banii. Oamenii au ales genul ăsta de finanțare pentru a-și cumpăra produse sau chiar locuințe mai degrabă verzi decât altfel. Deci probabil că este o soluție de continuat. Mai era încă o întrebare, dar nu să intrăm foarte mult în ea, în condițiile în care ne apropiem de finalul timpului pe care l-am propus, și anume cum atragem interesul companiilor din piață care ar putea executa, companii, experți, care ar putea executa aceste proiecte, pentru că pare a fi o cerere foarte mare de acțiuni, măsuri pentru eficiență energetică după o secetă, în bună măsură, în anii din urmă. Ori acum companiile și experții, cei care vor livra respectivele proiecte și chiar lucrări în teren, vor putea să aleagă, de fapt. Nu vor putea face tot ce li se cere. Cum rezolvăm această chestiune? E o întrebare. Și eu mă gândeam la ea în legătură cu ESCO, cu contracte de tip ESCO și niște instrumente care ar putea să încurajeze mai degrabă companiile de felul ăsta să fie active. Da, deja sunt 2 întrebări. Aș începe cu prima, dar nu m-aș avânta să dau soluții, pentru că problema este foarte complexă. Și dacă vorbim de sectorul construcțiilor, este un sector aparte și în care există foarte multe dificultăți, foarte multe, inclusiv riscuri. O problemă mare cu care se confruntă sectorul construcțiilor este, după cum ai numit o secetă, și care vine cam din criza financiară și până acum, vorbim despre o lipsa tehnologizării, nu? O detehnologizare cumva, și atunci avem nevoie de retehnologizare și în același timp o lipsa capitalului uman, lipsa forței de muncă. Dincolo de aceste aspecte, cum am putea să-i atragem și să dezvoltăm? Păi conștientizare, stimulare și responsabilizare. Adică aici e nevoie și de o componentă de control. Cumva. N-aș începe cu controlul, dar nu aș omite controlul în piață. Pornind de la conștientizare, în momentul în care constructorii sau proiectanții știu ce înseamnă ENZEB, ei vor putea să convingă mai ușor beneficiarul să treacă de la un nivel inițial pe care și l-au propus atunci când vor să-și facă o clădire, o casă, să accepte niște lucruri care reprezintă o contribuție mai mare, o investiție mai mare inițială, dar în același timp se recuperează în timp și aduce beneficii în timp. Și în momentul în care se va întâmpla acest lucru, deja ei o să aibă o cotă de piață din ce în ce mai mare. Dacă sunt oameni care mai cred că nu-și cresc capacitatea tehnică a personalului acum pentru că o să ceară mai mulți bani sau o să plece la altă firmă, ar trebui să se gândească dacă nu fac chestia asta și oamenii rămân, pentru că s-ar putea să-și schimbe domeniul de activitate, să nu mai construiască clădiri. Cumva asta la prima întrebare. A doua întrebare legată de ESCO, da, este singurul instrument de finanțare, cred că despre care n-am vorbit, cel puțin din cele pe care le aveam în minte. Mi-a devenit tot mai greu cu fiecare lună care a trecut de acum 4-5 ani, când părea să fie foarte aproape adoptarea unui soi de model la nivel național, după care nici nu mi-a mai venit să întreb pe nimeni, ce să zic. Trebuie să ne gândim că a fost și o criză politică și s-ar putea și asta să fi fost o explicație, pentru că cei care probabil erau înainte acolo au avut și-au luat niște responsabilități pe care nu le-au mai continuat cei care au venit după.
E o Se întâmplă, da. ghicire cumva, poate să fie o explicație. Dar modelul ESCO este necesar pe piață și deocamdată el este pus doar ca înțelegere la modul în care este un producător de energie care vine cu o unitate de producție de energie și își câștigă banii din vânzarea energiei cumva și ăsta ar fi mecanismul. Mecanismul prin care să avem ESCO la renovare și mai ales la renovare aprofundată poate că e încă puțin mai nesigur și, într-adevăr, are nevoie de un cadru care este, așa cum spuneai, în elaborare de destul de mult timp. Ministerul Energiei, prin Departamentul de Eficiență Energetică, are această inițiativă și a adus-o într-un stadiu destul de avansat de reglementare a contractelor de performanță energetică și urmează să intre într-un proces de avizare. Deci, practic, a fost deja elaborată o hotărâre de guvern care a fost transmisă în circuit intern în consultare către celelalte ministere implicate și se așteaptă puncte de vedere, urmând a fi actualizată forma finală și probabil că atunci o să vedem și noi în consultare publică. Ce este interesant este că va exista un fel de avizare sau un fel de certificare a companiilor ESCO din partea Ministerului. Va exista o bază de date publică a acestor societăți care sunt avizate pentru a orienta pe cei care au nevoie de așa ceva să știe unde se ducă, ceea ce este foarte important. Iarăși e important că se prevede un mecanism de monitorizare. Să fie un comitet de monitorizare a proiectelor de tip ESCO, care va efectua cumva și niște activități de mediere în cazul în care apar niște probleme tehnice sau juridice. Ceva mai mult sau mai puțin de genul one-stop shop pentru genul ăsta de... E mult spus, dar e o direcție în care putem spune că se avansează. Sigur, încă o dată nu e cel mai bun moment din punct de vedere al pieței de data asta. În momentul în care avem volatilitate extremă a prețurilor, e cu atât mai dificil să construiești un contract de tip ESCO în termenii lui financiar. Care e prețul de referință pe care îl iei în considerare? Dar probabil că lucrurile se vor așeza într-o perioadă oarecare, în câteva luni poate, și vom putea din nou să facem estimări de preț pe o durată mai mare. Chiar dacă prețurile nu vor mai fi la nivelul de dinainte, măcar să știm că vor fi relativ constante, astfel încât să putem intra într-un parteneriat de felul ăsta. Iar la ESCO ar mai fi o discuție, dar probabil că e de perspectivă, pentru că dacă vorbim de ESCO, o societate care își asumă riscul și care vine cu sursa de finanțare și practic își recuperează banii pe care i-a investit prin economiile de energie, deja am putea să ne gândim și nu la o firmă din serviciul eficienței energetice sau din sectorul energetic, ci poate la niște companii de construcții, care atunci când vin cu investiția, ei investesc în niște componente de clădire. De exemplu, îi pun la bătaie finanțarea pentru ferestre. Vin cu ferestrele și, practic, ei și-ar vinde ferestrele sau sistemul de izolare termică și l-ar vinde în rate, recuperând ratele prin economiile de energie care sunt generate. Dar pentru asta e nevoie de un cadru de reglementare și de poate niște, nu granturi, dar stimulente financiare, niște facilități fiscale. Adică nu-i cer bani, dar nu-i dai niște bani, dar nici nu-i cer. Cumva. Și asta ar putea stimula. La compania furnizoare te referi. Statul către compania de tip ESCO. Și iarăși lucrurile devin din ce în ce mai atractive în momentul în care vorbim de o flexibilitate a acestui cadru de tip contract de performanță energetică, de cuplare cu niște granturi existente. Astfel încât să se crească atractivitatea și automat să putem merge către un impact mai ridicat în renovarea energetică. Da, faptul că sunt atât de multe surse de finanțare sau de sprijin permite acum să ne gândim și la forme de a integra una, două dintre măsurile acestea astfel încât să fie optimal. Și e mult loc aici de muncă și de clarificat. O ultimă întrebare, dacă îmi permiți, suntem aproape de finalul intervalului de timp, dacă mai poți rămâne. Există acum, am putea găsi niște ținte în ce privește anul 2022 pentru eficiență energetică în România? Eu am în minte, de exemplu, acel 3%
pe an care ar trebui renovat în clădirile publice. Nu-mi dau seama în momentul ăsta dacă mai e o țintă, dacă e fezabil, cât de mult s-a făcut și ce am putea aștepta să se facă în 2022, de exemplu. E greu să traducem din multitudinea de ținte, de indicatori de performanță pe care îi avem în diverse programe sau în diverse legi, să traducem pentru anul 2022. Pentru că, de exemplu, dacă luăm strategia de renovare pe termen lung, ea are un orizont de timp de 10 ani. Probabil că unele din acțiunile care sunt prevăzute în acest interval vor produce efecte după expirarea termenului, deci pentru noua strategie care va veni din 2030. Și atunci, fiind un proces... Din punct de vedere al unui management de proiect, nu putem sta 10 ani să vedem dacă ne-am atins țintele. Nu, fără doar și poate, dar din punct de vedere, dar din punct de vedere al aplicării unui proces strategic, unor acțiuni într-un cadru strategic, e greu să spunem că pentru 2022 avem niște ținte, pentru că ceea ce pregătim acum s-ar putea să mărească impactul și să asigure țintele în 5 ani de acum. Și atunci, dacă e să facem o medie pe primii 5 ani, este mult mai mare decât valoarea din primul an. De asta spuneam că e greu. Însă, într-adevăr, avem ținta de 3% pentru clădirile publice, care este o obligație și pe care o facem cumva an de an, mai puțin acum, dar probabil cu fondurile care sunt anunțate deja, cum se spunea acum câțiva zeci de ani, depășim cincinalul, îl facem în 4 ani jumate și atunci cumva recuperăm. Dar pe lângă asta vorbim de niște indicatori de performanță care sunt prevăzuți explicit în programele de finanțare. Și în POR, în PNRR, acolo vorbim și de reforme care trebuie făcute, și la AFM, de exemplu. Fiecare proiect care cere finanțare trebuie să îndeplinească niște indicatori de performanță. Și ei, încet, se vor traduce prin însumare în niște indicatori de performanță care contribuie la țintele pe care le avem. Și încă o dată, nici țintele nu le avem an de an. Avem ținte pentru 2030, de exemplu. Sigur, și vorbim despre niște ținte agregate, sunt indicatori agregați. Ăștia tot timpul suportă niște modificări și sunt mai degrabă tentativ. Sunt așa ca un obiectiv, ei nu pot fi foarte fermi. Până la urmă, dacă trăgând linie, noi vom ajunge la o amprentă de carbon, nu la ce cantități de CO2 am prevenit a fi emise în atmosferă. Așa este, dar dincolo de ținte, ca să putem să ajungem efectiv la țintele alea, noi am vorbit doar despre bani. Nu am vorbit despre instrumente de finanțare și de unde obținem banii, dar ca să avem într-adevăr acoperite acele obiective, acele ținte, avem nevoie de mult mai mult. Avem nevoie de niște campanii de conștientizare la nivelul pieței, atât la nivelul proprietarilor, cei care vor scoate bani din buzunar pentru a-și crește valoarea proprietății, cum spuneam mai devreme, dar și către piață, către actorii din piață. Avem nevoie de calificarea specialiștilor și a forței de muncă în construcții, astfel încât inclusiv să stimulăm utilizarea de personal calificat. Putem să multiplicăm, de exemplu, modelul pe care l-am dezvoltat în cadrul unui proiect anterior, Train to NZ, care se cheamă Building Knowledge Hub, prin crearea de centre regionale de calificare, de specializare și susținerea formării profesionale. Lucru care ar trebui să se întâmple chiar începând din acest an, pentru că sunt bani prevăzuți în PNRR pentru așa ceva. Și ăsta este un mare pas înainte dacă reușim să-l facem. Asta ar putea fi legat, dacă vrei, ca o paranteză, doar cu o eventuală măsură de reducere a acelui sprijin fiscal pentru companiile din construcții, pentru că în momentul în care piața crește și sunt proiecte mari, substanțiale, e rezonabil să reduci sprijinul pe care l-ai oferit sau măcar să-l legi de, măsuri de instruire a personalului, măsuri de creșterea bazei de tehnice, nu? Echipamente, mașinării, lucruri de felul ăsta. Investești în echipamente de ultimă oră, beneficiezi în continuare de scutirea aia sau ceva de genul ăsta. Da, numai că pentru asta e nevoie de mult efort acum. Și după aia să ajungem în situația fericită în care putem să reducem aceste subvenții. Pentru că acum, de exemplu, dacă vine cineva în Building Knowledge Hub, în centru în care avem făcute niște machete, arătăm cam cum ar trebui făcute în ZEP, sunt foarte mulți care spun, păi dar n-am știut că se poate face așa ceva. În momentul în care o să ajungem la momentul în care oameni specialiști
o să fie suficient de mulți care să știe să facă acest lucru și să arate celorlalți cum se face, deja ceilalți care nu știu o să afle din proiecte reale, nu din proiecte de tip laborator, cum le avem noi aici. Și aici este foarte important, la nivel de stimulare a utilizării personalului calificat, procesul de achiziție publică. Aici ar trebui la fiecare proces de achiziție publică prevăzut un cadru clar de conformitate a performanței energetice. Ceea ce România s-a angajat deja să facă este o directivă europeană în sensul ăsta, care prevede, sigur, nu precis, că nu poate să fie precis, dar spune ca în legislația națională să prevadă, să încurajeze achiziția de echipamente și soluții verzi. Da, dar aici vorbesc, de exemplu, la renovare energetică, despre niște cerințe clare de performanță energetică, mecanisme de verificare a conformității cu aceste cerințe și eventual condiții de calificare sau bonusuri pentru utilizarea personalului cu calificare relevantă. Pentru că nu începem acum să facem cursurile despre NZEP sau despre casa pasivă. Sunt cursuri care au fost făcute în ultimii 4-5 ani și în care au trecut, cred că dacă însumăm, 1500-2000 de oameni pe la aceste cursuri, care, o parte dintre ei au și certificări. Și, nu în ultimul rând, vorbim de instrumente de implementare, și ăsta cred că e ultimul lucru pe care vreau să-l menționez, pentru că e important. Dacă vorbim de renovare, avem nevoie de un mecanism care deja este din ce în ce mai sprijinit în cadrul legal, cel puțin prin noua propunere de directivă la nivelul Comisiei Europene. Pașaportul de renovare al clădirii. Există deja niște dezvoltări care au fost făcute într-un proiect anterior, IB Road, și care continuă acum în dezvoltare în IB Road to EPC, un alt proiect care a început în septembrie anul trecut, în care urmărim cumva asigurarea tranziției de la certificatul de performanță energetică la pașaportul de renovare. Însă, pașaportul de renovare înseamnă, practic, să transpunem auditul energetic al clădirii, așa cum putem să-l facem acum, sub forma unei foi de parcurs pentru renovare în etape. Cu o țintă clară, un pachet care să însemne renovare aprofundată sau renovare la nivel NZ și cu niște jaloane în care să știe proprietarul, dacă nu are toți banii inițial, să știe că peste un an va trebui să facă o anumită măsură, peste 3 ani încă o măsură, peste alți 5 ani, astfel încât, la final, să ajungă coerent și fără să se blocheze tehnologic, să zicem, în acest parcurs, la o performanță foarte ridicată. Pentru că altfel ajungem la renovarea blocurilor, de exemplu, care s-a făcut foarte mult timp cu 5 cm și la școli, la fel. Foarte mult timp cu 5 cm de polistiren, acum se face cu 10 cm polistiren sau vată minerală după caz, și în care, dacă vrem să mai adăugăm niște centimetri peste 10 ani, pentru că ne dăm seama că nu e suficient, va fi foarte costisitor. Și asta e un efect de blocare, cumva, în procesul de renovare către țintele ambițioase NZ. Da, acest pașaport va însemna o cu tot o altă formă de responsabilizare a deținătorului de clădire. Și el se cuplează foarte bine cu registrul digital al clădirilor pe care Ministerul și l-a asumat în cadrul Planului Național de Redresare și Reziliență. Aici cu un termen tot așa, 2026 e lege. Da, numai că eu sper ca încă din acest an să putem să începem să ne gândim cum să arate și să începem construcția acestui registru digital al clădirilor, care este foarte important, e o piesă de puzzle critică în această construcție. Pentru că avem nevoie de informații și avem nevoie de monitorizarea aplicării diverselor strategii pe care le avem. Ceea ce ar permite apoi să legăm acest domeniu de ideea de smart city și de dispecerizat energetic la nivel municipal, sau ceea ce de asemenea este o cale în care se lucrează. Mulțumesc foarte mult, Horia Petran, președinte ProNZ, pentru această conversație extrem de consistentă. Am trecut în revistă foarte multe zone care sunt în dinamică în momentul de față. Cred că ai reușit să explici și multe concepte utile pentru cei care ne urmăresc, începând de la ceea ce au o casă în ZEB până la multe celelalte care apar în legi sau în strategii.
sunt convins că vom mai avea ocazia să conversăm. Eu îmi propun să rămânem sau să fim mai aproape de inițiativele pe care le-ai prezentat la început, astfel încât constant pe durata lunilor următoare să venim cu informații din acest registru pentru cei care urmăresc Energinomics. Cu mare plăcere, mulțumesc și rămân aproape cu bucurie pentru că avem multe de făcut și mult de construit. Dar orizontul arată bine. Eu zic să rămânem optimiști. Mulțumesc foarte mult, doamnelor, domnilor, cei care ne urmăriți acum sau în înregistrare. Vă mulțumesc pentru interes și vă încurajez să ne trimiteți mesaje, să ne trimiteți întrebări, completări, sugestii de teme, de invitați, de perspective pe care poate nu le-am avut încă în vedere. Energinomics Talks este o inițiativă menită să întărească în continuare comunitatea Energinomics prin aceste conversații mai lungi, dar mai ales mai consistente, în care putem să săpăm mai mult câte un concept, câte o idee, mai mult decât o putem face în conferințe. Atât pentru astăzi. La revedere!